Welcome to Saint-Tropez. Saint-Tropez, piscina Sălicea, este locul ideal pentru o relaxare totală, iar weekendul acesta este și gazda turneului nostru. River Trade oferă servicii și echipamente în domeniile protecția muncii, prevenire și stingere a incendiilor. Amiral Events and Style este locul unde evenimentul tău este pe mâini bune și turneul nostru este pe mâini bune cu ajutorul celor de la Amiral Events. Farmecul poate fi exprimat în mii de feluri, iar turneul nostru a prins farmec alături de Gerovital și Farmec. Corso aduce distracția și gustul de vară la Saint-Tropez Trophy. One Way Drinks, partner for good taste. One Way, distribuitor exclusiv al brandurilor Nua, V8, 1000 echipuri și altele. Este și partenerul nostru. Paco Logistics is fighting with time for your business. Luptă și alături de noi pentru a organiza turneul Saint-Tropez Trophy. Plănuiește și pleacă în vacanță cu Holiday Store. Le mulțumim tuturor sponsorilor ce sunt alături de noi și fac posibilă desfășurarea turneului Saint-Tropez Trophy.